doi puiandri, 1 an și 2 ani. Da. Ăsta negru-i Volcodav și asta e central. Niciunul nu dă înapoi. Te salut, Dane. Te salut și eu. Mă bucur că ai venit pe la noi. Da. Suntem aici în Argeș. Suntem la Curtea de Argeș, da? Vreau să vi-l prezint pe Dobrin, un ciobănesc de Asia Centrală care a împlinit recent 3 ani. Este câinele meu de suflet. Avem aici și... Chiar te rog să... Uite, asta, știi de ce am vrut neapărat să zic, uite. Să se vadă balanul aici. Da? Pedigriu. Da. De ce? Uite, câinele ăsta, Dobrin, am primit o grămadă de mesaje, dacă vă uitați la el, ce are, vezi, fiind așa alb și blond și mare, mulți au zis, bă, ăsta-i ciobănesc bălan, alții că e ciobănesc de Pirinei. No. Dan, să știți că e un tip foarte înalt, câinele e masiv, e mare, dar uite, dacă te uiți de aproape la el, cred că cine cunoaște rasa asta n-are cum să-l confunde cu un ciobănesc bălan, da? Am primit o grămadă de mesaje cum că e ciobănesc bălan, că nu ia la bai și așa mai departe. Da? Omul ăsta e un crescător pasionat numai de rasa asta, are el și alte rase de câini, dar în special pe rasa asta merge mult și cred că se poate observa bine în video. N-ai cum, nu zic eu că n-ai cum să confunzi un câine din asta și să zici că e bălan. Poți să faci confuzia asta doar dacă ești un începător, să-i numim așa pe băieții ăștia care tot... Am primit zeci de mesaje, Dane, în privința asta, da. Cu Dobrin. Câinele ăsta nu mai trebuie să mai demonstreze nimic, a demonstrat tot ce trebuie să demonstreze un câine ciobănesc. La orice oră se pune între mine și pericol, oricare ar fi pericolul, că e un urs, că e un leopard, că este un om care vrea să-mi facă rău. O relație extraordinară între mine și el, l-am crescut de mic, l-am produs, am crescut-o și pe mama și pe tatălui. Tatălui a fost, din păcate nu mai este, fratele lui Decebal, Basarab. Mama câinelui se trage de la domnul Marian Samuilă, o cățea extraordinară, Aria, care mi-a produs o grămadă de câini buni. Noi facem selecție pe temperament, pe caracter, nu neapărat pe mărime. Dar nu cred că avem câini mici. Nu, se vede că e ok. Stă bine, e gros câinele, da. Eu trebuia să fiu mai mic. Auzi, ziceai că te-a scăpat de urs câinele ăsta la propriu. Ai avut... Ziceam, am și arătat că m-a scăpat în multe situații de urs. Deci, efectiv se pune între mine și urs, s-a pus între mine și urs. Nu pune gura pe urs, nu cred că un câine ciobănesc ar trebui să atace un animal sălbatic pentru că o va face de puține ori și va muri până la urmă, din păcate. Corect. Dar cred că trebuie să aibă temperamentul. Eu am dus câinii la urs, nu-i folosesc la animale, adică nu am oi sau altceva, dar am dus câinii la urs doar pentru selecție, să văd dacă latră. Pentru mine era de ajuns să latre, să facă un gest. Și să nu dea înapoi, da. Să nu dea înapoi. El bun, și când ți-a ieșit ursul înainte, să se dea la tine... La 7 luni de zile s-a pus între mine și urs. O filmare care a ajuns virală, a ajuns chiar și la Daily Mail. Oamenii au cumpărat-o de la mine și au apreciat foarte mult ce a făcut cățelul ăsta la 7 luni. Da. Alții nu fac într-o viață întreagă. Cine a mai făcut așa ceva sau are așa ceva să demonstreze, sunt și eu curios să văd. Poate cumpăr un câine de la oamenii respectivi. No, exact, o bucățică din video l-am pus și acolo am primit, cum ți-am zis, câteva zeci de mesaje, știi, bă, nu cunoști câinii, ăsta e bălan, ăsta e ciobănesc de Pirinei. Și de-aia am insistat să începem. De-aia am insistat să începem cu câinile astea, să-l prezentăm, să se vadă clar că noi ai prezentat și pedigriul la el. Chiar rasă pură cu pedigrii și cam toți câinii care ai, am văzut că la toți ai pedigrii. Da, câinii noștri sunt cu acte, consider că e foarte important ca un câine să aibă pedigrii. Cum și noi trebuie să avem documente. Stai, și zici, bravo. E foarte important să aibă pedigrii pentru că, uite, eu l-am produs pe ăsta, a făcut ce a făcut și vreau să se știe că a plecat de la Curtea de Argeș. Deci de asta e important să aibă... Corect, da. Cred că în viitor nici nu vor mai exista foarte multe animale fără documente. Bun, eu o să pun contul tău aici, pentru cine e interesat. Da. Abonați-vă și la contul lui, chiar are niște câini deosebiți, unul și unul. Tu ai, acum recent am înțeles că ai și ceva cățeluși din Decebal, din Mascul la Mare. Da,
Acum nu știu dacă și disponibil, dar i-am văzut la tine și am știu că... Disponibili, la mine nu prea au fost câinii disponibili. Ținem pentru selecție. Mie îmi place foarte mult linia lui Decebal. O consider o linie perfectă. Și n-am... un singur câine a vândut. A ajuns la un prieten de-al meu la Arad. Restul au ajuns și vor ajunge la oameni pe aici prin prejurul meu. Să-i pot folosi, să-i pot vedea în evoluție. Nu facem bani din câini, nu-i creștem pentru bani. Nu urmărim să... Strict pasiune. Da, pasiune, hobby și de asta nici nu facem ce face toată lumea acum. Corect. Da. Deci asta, încă o dată, ca să încheiem capitolul ăla și cu hate-ul, tu nu mergi, nu vânezi uși, nu faci chestii astea, că au trimis mulți grămadă de mesaje aiurea. Ai ieșit cu, pur și simplu ai ieșit cu câinea la plimbare, ai ieșit ursul să te atace înaintea ta și câinele s-a pus între tine și urs. Nu altceva ce-au speculat alții. Filmările astea n-au fost făcute pentru ego. Eu nu duc câinii la luptă, nu duc câinii la bătaie, nu duc câinii să vânesc cu ei. Filmările astea au fost făcute strict pentru a demonstra că avem o rasă de câini și o linie de câini ciobănești. Câinele ciobănesc trebuie să aibă o reacție în fața lupului, în fața ursului, în fața oricărui prădător. Deci trebuie să aibă o reacție. Nu am dus câinii să ne batem cu ursul sau să-mi umfle că sunt mare... Bine punctat. Hai să vedem și celelalte exemplare. Ea este Aria, femela mea de suflet, o femelă de 5 Asta îmi place maxim, zic sincer. Da. 15-6 ani de zile, luată de la domnul Marian Samoilă, chiar îi mulțumesc, poate vede video, o femelă, nu cred că o să mai am eu așa femelă, sper, mi-am oprit din ea, sper să se facă. Caracter bun, temperament, agresivitate când este cazul. Asta de fapt e mama lui Dobrin, da? Ce comentează mama ăștia că e că e bălan. Asta e femela bălană. Așa. Priviți aici. Așa. Da, uite ce mușcătură are. Nu se vede. Câinii au mai mâncat și oase și au mai spart și dinții și așa, dar pe ea o iubim foarte, foarte mult. Este singura care stă liberă, a stat liberă tot timpul și este femela noastră de suflet. Avem aici un mascul de ciobănesc românesc mioritic. Provine de la domnul Ionescu Constantin. Ăsta e din câinii lui Constantin, da? Care are și cunoscut, și... are numai câini faini. Un câine pe care îl iubim foarte mult. La fel, l-am lăsat să-l cresc, să văd ce temperament, ce caracter are mioriticul. Are un an de zile, a crescut aici în grădină cu corbul, cu volcodavii, cu toată lumea. E un câine bun de pază. Deocamdată cam atât pot să spun despre el, o să văd în viitor. Nu l-am dus la animal sălbatic, n-am avut ocazia deocamdată, o să-l duc să vedem ce face. Să vezi cum se mișcă, da. Da, te pui, să uite care e, deci are venă în el. Un câine bun. Da. Un câine bun. Frumos. Avem aici un ciobănesc românesc corb. Se trage de la prietenul meu, Ovidiu Cristinoiu. Un câine de un an de zile. Tot așa, puiandru, da. Da. Un câine... Ce frumos, are botul lung, blana mare, da. Foarte fain. Eu zic că destul de tipic pentru un ciobănesc corb. Hei, Urea! N-am lucrat atât de mult pe partea de socializare cu el, trebuie să recunosc, se vede asta, dar câinele cred că va avea la maturitate un temperament bun, așa mi se pare. N-am experiență la corbi, am vrut să iau câte un ciobănesc românesc din fiecare rasă, să-i cresc eu și să pot să-mi formez o părere singur, fără să mai ascult în stânga, în dreapta, corbul e așa, caucazianul e așa, mioriticul e așa. De asta am luat câte un ciobănesc românesc, câte un mascul. Aici avem un volcodav de un an, ai zis, da? Aici avem un volcodav de un an de zile. Se trage din câinii prietenului meu, Coco Păun. De la Coco. Da. Da. Păi, un câine... majoritatea știu care sunt iubitori de câini de la noi din țară, cunosc. Avem aici da. una alta. La un an stă bine de tot. Da. Da. Tu vezi în realitate acum și cred că se vede un pic mai... Da, și gros, mă, să știi. Da. La un an e chiar format bine deja. Un volcodav corect. Cățelandru, da. Deci un volcodav corect. Linie dreaptă. Picioare drepte. Angulații tot ce trebuie.
Un câine foarte simțitor în pădure, eu nu am văzut și nu mă gândeam să fie, mi se părea să fie un câine mai prostus fiind foarte mare, dar nu. Un câine care pleacă de zici că e câine de vânătoare în pădure, știe să-și facă treaba, face pază foarte bine, echilibrat, stă cu puiuții pe aici, nu face prostii. Un câine care îmi place, chiar îmi place. Am vrut să văd cum e linia asta de volcodavi și cred că am făcut bine ce am făcut. Acum vedem cum se dezvoltă în continuare, că până la urmă e cățelandru și până la 3 ani are ceva de drum de făcut. Îl avem aici pe Suman, un volcodav de un an de zile, care la fel îmi place foarte mult, cu niște colți micuți. Cât ai zis că are? Tot un an? Un an de zile. Băi, ce frumos e și ăsta dezvoltat. Un an de zile. Da. Un volcodav Și foarte... trebuie să menționez că tu ai 1,90, deci nu ești mic la înălțime. Câinii sunt destul de mari și bine făcuți. Acum n-am găsit un pitic care să le promoveze cățenii, îi promovăm așa cum putem. Un câine extrem de inteligent, agil, foarte, foarte agil, foarte bun de pază, simțitor, la fel în pădure, sus tată, hai sus, opa! În pădure câinele este arginviu. Gata, gata, gata. Nu se vede nu că facem prostii, nu mergem la mistres cu ei, să ne omoare, nu încăierăm, câinii n-au urme, hop, hop, câinii n-au urme pe ei, se vede foarte clar. Da, corect. Hei, hei, mai crește și ăsta. Acum, anul ăsta a fost o vară foarte, foarte călduroasă, n-au mâncat câinii, au mai și murit unii de căldură, dar pe iarnă o să se facă cum trebuie, zic eu. Da, și zona te avantajează foarte mult, nu știu, nu prea poți să prinde nimic că suntem undeva într-o vale, dar tu ai practic casa sus pe munte. Exact. Deci stai într-o zonă de vis. No. Ce să zic? Câinii trăiesc aici în grădina asta, sunt liberi noaptea, câte doi sunt liberi, în rest stau pe lanțuri de 7-8-10 metri, lanțuri grele, să-și consume proteinele pe care le mănâncă. Și, ai văzut padocurile care nu există? Da, corect. Astea sunt padocurile. Lasă că am văzut ce aici, nu-i... Asta și-au făcut, fii atent, da. Așa și-au făcut căței singuri, uite aici, culcușuri, sub căpița de fân. Practic am cosit funul din grădina asta și am făcut căpițe ca să stea câinii, avem căței mici care au crescut pe aici. Să stea, cum stau câinii ciobănești până la urmă, că avem câini ciobănești, avem câini de canapea. Asta e Bagheera, o femelă de 3 ani jumate, 4 ani aproape. O am de la domnul Aron Cojocaru, de la Rucăr. Un câine cu temperament. Deci un câine foarte rău, pot să zic. Nu pot să fac multe lucruri ca să o scot liberă sau așa, dar eu sper să scot un negru interesant din femela asta. Și va rămâne la noi. Hai să vedem un pic nivelul de agresivitate. O ții un pic cu lelușa să vedem cum se aruncă. Aici. Ai, frate, ați văzut, nu? Păi ce trebuie. Aici îl avem pe Bucur, un mascul produs de mine, de 2 ani de zile. Ieri a făcut 2 ani de zile. Din aria, din cățeaua mea, dintr-un câine care nu mai este un câine foarte gros, importat din Rusia direct, un câine bun. Îmi place foarte mult, bun reproducător, mi-a dat niște câini extraordinari, o să mai montez cu el. Un mascul corect, zic eu. Hop. Să vedem, poate are și un dinte, doi cu gură. Da. Cred că are și eu. Corect, da. Se vede. Așa. Și destul de echilibrat. Da, am văzut că are și agresivitate în el, dar totuși, uite, poți să... Ia, sus, da. Sus. Sus, bravo. Bravo. Ăștia sunt puiuți din uriașul Decebal. Câte luni au puiuții ăștia? Mâine fac 5 luni de zile. Uite, aici avem o femelă. Cine cunoaște la câini își dă seama și după dinți. Aici un mascul. Și acolo tot un mascul pe care l-am pus.
Mă, îmi place maxim masculul ăla. Tatăsui deja e, Da. la noi în Da. țară e unicat, zic eu, de Asta ceva. se va face un câine mare, vulturul ăsta. Hei, vulturaș, stai, tati. Hopa! Hopa, așa. Se vede și după labe, zic eu, uite. Da. Acum, Da, la 5 luni. la 5 luni de zile, încă o dată dinții. Cine cunoaște la câini, abia schimba gura. Frumos și groși. Ma trebuie să ducă clar și pe tatăsul. Am văzut că tatăl se aproape 1 metru. Ei trăiesc aici în ceva. padocul ăsta extins. Da. Lumea lor, liberi, n-au treabă, teren aici, am văzut o grămadă. Da. Sunt între câini, au învățat să facă pază de la câinii mei. Deja Acum- fac pază la 5 luni? Da. Deci am dus inclusiv la urs și au avut nu știu cum să zic, o reacție neașteptată. Pe la vultur pe care l-am oprit, stătea cu coada sus la o jumătate de metru de urs. Și la cât avea atunci? 3-4 luni cât 3 avea? Că erau micuți. 3 luni. 3 luni. Da, i-am văzut în video, nu dădeau înapoi la urs. Samurai, vino aici. Ce mă, piticani, bă, tu ești rău, mă, ha? Tu ești rău, mă, frumosule, mă. Ia urci, mă, la el, mă. Ești rău, mă, ha? Frumoșilor. Și ia, Ce avem aici? aici avem o femelă Da. de la prietenul meu, tot de la prietenul meu Coco. Tot de la Coco și asta? Da. Asta este din aceeași părinți cu Decebal, un cuib diferență. Da? E din bizon, femela se și vede probabil și îi seamănă mult tatălui. O femelă foarte inteligentă, cu temperament. Acum e și în călduri, poate să o montăm, să vedem. Nu avem puiuți de la ea deocamdată. Dar, Bine, oricum, cine e interesat, cum am zis, las contul aici da. și am văzut, tu chiar îi crești din pasiune, nu ca să faci bani cu ei, dar Da, dacă și cineva vând, vede și îi place, poate să ia legătura, intră pe contul tău, să ia legătura cu tine. Ca de obicei, la fiecare video primesc mesaje, bă, n-ai, nu știi, n-are pui, nu știu ce. Deci, cine e interesat, ia legătura cu tine și sigur îl rezolvi. Ce trebuie să știe oamenii, că eu vând câini destul de scump, adică mai scump decât sunt pe piață, pe OLX sau Așa. pentru că îmi doresc să ajung la niște oameni care îi prețuiesc, nu pentru că facem bani din câini. Tu ai văzut câți câini sunt la mine aici, Da. ar trebui să vând câini în fiecare săptămână, lună, ca să pot să fac bani din ei, nu vreau să fac bani din ei, vreau să ajungă la oameni care să-i trateze măcar cum îi tratez eu. Și atunci nu pot să-i vând copiilor de 16 ani care îmi cer așa, nu pot să-i vând oamenilor care văd că vor să-l cumpere doar pentru ego, vreau să-i vând familiilor care au nevoie de un membru care să-i ocrotească, să-i păzească, să le ofere dragoste. Vreau să-i vând oamenilor care au nevoie să-i folosească în mediul natural, adică ca și câini ciobănești. Nu vreau să-i vând unde nu trebuie. Ca Corect. Să nu... S-a înțeles ideea. Da. Era? Încă o chestiune pe care aș vrea să o punctez, să mă stai cu minte. Câinii mei trăiesc în padocuri din astea libere, pe lanțuri de 7, 8, 10 metri, da? Bă, bine că ai amintit că mulți comentează, bă, nu iubește câine, uite, îl ține lanț și așa mai departe. No, câinele ăsta are vreo 10-11 metri de lanț Da. Păi, uite, și ai pus lanț cu scop. gândește-te cam Da. cât ar trebui să fie Aici un alți padoc. masculini în zonă, care îi lași liberi prin rotație, oamenii trebuie să înțeleagă. Și ca să să n-apuce înțeleagă. să se muște între ei, să se bată, Important este, trebuie să-și cunoască perimetrul. da, important este și mi-ar plăcea să văd pe la toți oamenii care își mai filmează câinii o găleată de 20 de litri cu apă curată, să o aibă în fiecare zi. Câinii mari, câinii de talie mare, să mănânce de sus, acum poate fi oameni care nu le plăcea cratița mea. Da. Să fie sănătoși. Și acolo și peste tot unde o să filmezi, o să vezi câinii mei mănâncă de sus, au o găleată de 20 de litri cu apă care e schimbată zilnic. Curată, da. Trăiesc pe pământ, câinii nu miroasă, tu ai fost lângă ei și nu miroasă da. a pișat, a hoita, nimic, pentru că stau pe pământ și nu iau mirosul niciodată. Coatele le vedeți, Da. da? Curată, da. Da? Nu au adunături, da. Nu avem câini cu picioare strâmbe, cu bursită, cu nicio problemă. Nu reproduc câini handicapați doar ca să fac alți câini handicapați, dar un pic mai mari. Ținem foarte mult la calitate, eu fac treaba asta pe termen lung, vreau să, fiind pasiunea mea și hobby-ul meu, vreau să fac asta toată viața și atunci eu n-aș putea să trăiesc liniștit vreodată când știu că am produs un câine handicapat doar pentru ego, că voiam să fie mai mare, că voiam să fie mai nu știu cum. Am înțeles. Da. Mă interesează calitate, nu cantitate.